Bună, oameni! Bun, eu sunt Andrei și v-am adus un videoclip de cursă cu mașini. Încă unul. Faci un videoclip? M-a dat, nu a fost atât de bine, dar acum o să reușesc. O să ne vedeți. Mașina mea am gradat de ultimul videoclip l-am upgradat. Vrei dacă tine te văd la mine? Doar cum joc. Atât cum filmezi. Cum filmezi o aplicație, apropo. Îți că te filmează. Eu le știu că am mai făcut videoclipuri, că am mai postat pe canal. Și ce poză? Ce poză? Da. Un amare. Numele meu, Bună, prieteni! numele canalului meu e Andrei Lapotan, nu uitați, l-a pus. Bună tuturor, eu sunt E sora mea. Sora lui Bogdan de la Ploiești. Hei, sunt Andrei! Nu mai spune Bogdan. Să nu o credeți. Spune că sunt Bogdan doar ca să râdă de mine. Dar nu-s Bogdan, sunt Andrei. Locul 2. Da. Sper să upgradez mașina în episodul ăsta. E ciudat, e ciudat. Am upgradat virajele și viteza. Și acum să scrieți în comentarii ce ar trebui să ne upgradez prima oară. Deci, eu m-am mai jucat online, adică, oricum, vreau să spun ceva. Eu aveam o mașină care era făcută ca să facă ceva baze, ca să doboare mașini. Pentru asta era o mașină de doborât. Asta e mașină de viteză. Nu mașină de doborât. Cu cine vorbeai? Tata. Scuze, filmez pe telefon și filmez și în mașină. Mersi. Da. Ups. Da. L-am lovit din aer. Și pe locul. Da, am sărit. Știți cum am făcut? Am sărit pe el și asta l-a doborât pe el, dar m-a propusat pe mine mai în față. Mai vedeți un pic virajul. Trebuie să virez foarte bine. Puneți-mi voi în comentarii ce ar trebui să upgradez prima oară. Mașina! Nu-i cum să upgradez mașina, mai trebuie să upgradez lucruri de la mașină ca să-ți faci altă mașină. Nu poți, adică să poți accelera mai tare, accelerația, viraj și virajul. Să poți merge. Cum arăți tu? Cum arăt eu? Da. Adică cum arăt? Adică în realitate. Nu. De ce? De ce? Că nu știu cum să schimbă poza. Sau tu vrei să se cu cu aia cu rolele, nu? Nu. Cu aia când am fost pe iubite mea. Da, o să schimb în curând poza de la profilului meu și Are 1000 de iubite. n-am 1000. Oricum, dacă vă întrebați câte iubite am, aș putea să spun. Totuși, dacă vă întrebați câte like-uri am până acum, unul singur. De la cine? Nu știu. L-a scris și în comentarii. Să-ți arăt și la ce video. Ce ți-a scris?
Nu știu. Nu cred. Nimeni nu crede. Crede să abona la canal. Bine, că nu o să postez mai mult și cred că să postez și cu mai mult. Să mă postez și pe mine meu. Nu, că o să postez pe canalul tău. Nu, la mine nu. Da, uitați. Da, o să mai postez și videoclipuri și cu mine și sora mea. Deci pe canalul ăsta o să post, adică pe canalul ăsta sunt două canale. Ei, da. Canalul meu și canalul al meu și al surorii mele. Adică eu când vreau să fac un videoclip, tu mă vei citea telefonul. Ce? Nu vreau să fac un videoclip, tu mă vei citea, îți fur telefonul. Nu. Dacă vrei să fac videoclip și, de fapt, da, și va mai fi un canal și canalul surorii mele, că e al meu și al surorii mele, e al meu și al Carinei, e doar al meu. Hei, dar mie nu ai zis cum mă cheamă, fă și mie prezentarea. Da, și sora mea Carinei. Carina care e destul de enervantă. Să o crezi tu, nu-l ascultați, nu sunt enervantă. Scrieți în comentarii dacă surorile voastre sunt enervante. Sau frații, sau bătrânii. Bătrânii nu sunt enervanți. Dar mama ale nu tăceye. Scrieți în comentarii dacă bătrânii sunt enervanți. Eu zic că nu sunt. Dar tot aia nu e? Nu. Bine, el e. Dar scrieți în comentarii tot ce vreți voi și nu-l mai ascultați. Scrieți în comentarii ce vreți voi. Și eu acum mai dobor câteva mașini. Haide. Mulțumesc pentru boost. Tu nu boost. Ce? Nu. Ce boost asta? Asta ține. Da, dar noi nu avem iPhone în casă. Cum adică iPhone? Nici nu știu ce la iPhone și mașini întreg. Dar cum adică iPhone? Telefonul. iPhone? E locul 4, e un loc ușor. iPhone 15, nu știu ce înseamnă. Scrieți voi în comentarii. Ăla cu 3 camere aici. Scrieți în comentarii dacă știți voi ce înseamnă iPhone 15. Toată lumea știe. Încă toată lumea. Da. Adică, ba nu toată lumea. Eu nu știu, deci nu toată lumea. Dar toată lumea în afară de tine. Dar nu va ști ce săra știu de el. Bună dimineața, s-a trezit dulceața. Dar tu ai mai fost și anul trecut. Tata, urcăm față. Bună, acum am luat turiști, îmi pare rău. Ca, filmez acum. Ce faci, baby? Filmează pe YouTube. Da. Eu sunt vlogger.
Am un like. Un like, de data am început să filmez. Am postat numai 2 videoclipuri până acum. Hai și tu dacă vrei. La anul vă cazați la noi și vă luăm și vă ducem De la gara. la Casa Carinandă. Vă cazați la noi, vă luăm de la gară, vă ducem la noi. Da, mai facem și reclamă la Casa Carina prin videoclipuri, da. Nu întrebați. Chiar vă rog, nu întrebați nimic. Accelerația o am la maximum. Și ce faci la noaptea ta? Te pleci vacanță? Cum te cheamă? Normal. Sunt la ultra cursă. Andrei, sunt la ultra cursă. Nu, eu sunt mai mare decât ea. Asta e. Cine are 7 ani? Sora mea are 7. Eu am 9. Fac 10. Fac 10. Fac 10 în toamnă. Cred că a 3-a. A 3-a. Oricum aici mai răcoare ca la vie. Am reușit. Am trecut. Hei, am trecut la limită. Ați văzut, abonaților? Și vă rog, băgați și voi acolo un like, că nu prea am like-uri. Haide! Totuși să mai postez și pe Brawl Stars. Dacă vă întrebați, o să postez și cu sora pe Brawl Stars. Eu nu știu să joc Brawl Stars, dar aș vrea pe Roblox. Da, o să mai jucăm și Roblox. Nu întrebați de ce se vede ca și glumă. Dar nu știu ce la ce abonații? Dar nu vorbeam cu ea, vorbeam cu abonați. Vă fac și eu. Și sora mea joacă aceeași pe care îl joc și eu. Da, clar. Ea are o mașină mai mică. Eu am ajuns deja la Galax. Eu am ajuns deja la... Eu am ajuns deja la harta din spațiu. Eu puteam să-l făceam, nu știu cum să facem. Și sora mea e la prima planșă și l-a instalat cu o zi după mine. Eu sunt pe primul loc. Și să știi că și l-a instalat ca în ataci cu o zi după mine, doar o zi. Da? Da. Apa e fiartă. Apa e fiartă. Am trecut în sfârșit. Era la limită, ați văzut? Să băgați și voi acolo un like. Că... Pentru că l-am învins pe ăsta. Am învins unul pe episod. Mai avem plus. Și acum ne evoluăm. N-am reușit să ne luăm o nouă mașină, dar vă promit că o să dă unul pe episod. Da, nu lipsește. Dacă o mașină de margine. Doamne. Păcat că nu pot să l-am pus pe booster, că n-am internet, dar am... Băgați și voi acolo un like și subscribe. Vă rog. Te zic că ne-am făcut shop de iteme OP pe Minecraft. Tati, dar câte ore Pe survival. Bine, acum sunt pe creativ. Am avut nevoie de niște lucruri. Aveți cum să ne faceți baza aici? O să vă arăt lumea mea de Minecraft într-un... Da, eu sunt ultima pe locul. Da. Ești locul 1, bravo, bravo. Eu sunt pe locul 1, yay! O să trebuiască să oprești și tu. Ciudat.
încercăm să mai facem una alta să fie mai Vrei, cum ne schimbăm mașinile? cam greu. Ne schimbă când evoluezi pe toate la maximum, atunci poți să... Atunci îți arăți când trebuie să cumperi toate chestiile și apoi ți le schimbă. Eu pun mult. Fă ce vrei, e mai net. E bine, pentru că nu se poate. Ce a fost asta? Deci nu cânti tu. Nu cântăresc. Pedro. Da, să mai avea să pun de Pedro. Trebuie să spui numai Pedro. Festivalul ăsta de tine. Da, mi-a zis să pic așa, mă. 20 de ani, ceva de genul. Deci vă aud abonați cine se uită la tine, că nu uite să se uită. Am nevoie de 500 ca să ne o nouă. Alina, nu mai scuipa în față. Locul 3. O să mergem la tir. Astăzi vrem să ne observăm pe mine. N-a contat la Ultima rută. Da, la centra mea albastră nu prea se vede pe albastru, dar pe scurt. Eu am la centra albastră. Dacă vă uitați de sus, se vede alba la Da, atent. Da, că Baibă îl cheamă. Îl cheamă Baibă și e băiat. Dar n-avem voie să-l hachinăm. Dar el mi-a un că poate vrea ceva sau îl vrea. Am ales să stau la locul știu cum să-l ascund de fetele de capiere. Aștept toți să sunt curajă. Ai stai ca lumea și acum să le sare. Cine spune la ce vrei să sare. Te provoc. Să te mână cât ție de provoc. Știu poate la lumea și acum să le sare. Cine spune la ce vrei să sare. Te rog. Te provoc. Să te mână decât vecine de provoc. Vecine de provoc. Că asta are noastră antă. Aștept să mai răspund. Nu se ating. Să ai secret clarele. De care la uitat.
Mi-am luat pagina nouă. Și deja ne-am apucat de tiraj la banc. Deci, o să fac. Deci o să încheiem un pic cu corona. Și eu o să încerc să fac 2 videoclipuri pe zi de acum. Nu 2. O să fac 4, o să fac foarte multe videoclipuri pe zi. O să vă plec. O să fac nu 2, nu 2, ori 3, ori 4 pe zi. Sau 5 poate. Nu știu, o să vedem. Asta pe mine, că eu ascult. Dar vă spun că o să fac măcar 2 videoclipuri pe zi. Pentru că eu merg cu trenul pe aici, că sunt în zonă și mergeam cu trenul. Care trenul? De ieri numai trenul. Acum să băgați voi acolo like și vă spun pa, pa!